numesc Mircea Talmaci, sunt administrator la întreprinderea Agrocimtal. Ne-am specializat în producerea de cereale grâu, floarea soarelui, porumb și urmează să mai introducem în portofoliul nostru și alte culturi, dar pe o perioadă mai îndelungată. Administrăm undeva vreo 800 de hectare de teren agricol și le cultivăm cu tehnică performantă, cumpărat recent, tehnică europeană de calitate superioară, care are toate condițiile de lucru. Pentru a procesa, noi am investit în panouri solare. Am instalat 100 de kWh de panouri solare. Aceasta a fost o investiție pentru viitor. Suntem hotărâți să mai investim în activitatea eco și să fim mai prietenoși cu mediul. Acești 100 kWh pe an ar trebui să produc aproximativ 150.000 de kW. Asta ar fi util la procesul de curățare a cerealelor, procesul de sortare a cerealelor și urmează pe parcurs să dezvoltăm o linie de un mini-elevator, o linie de procesare și depozitare a cerealelor obținute pentru a le menține într-o calitate superioară pe parcursul perioadei mai îndelungate și a beneficia de un cost mai bun.